Ai de capul meu. Ai de capul meu, băi băiatule. Băi băiatule. Am intrat în casă pentru 2 ore, cred că, ceva de genul, și abia a început să ningă acum 2 ore. Să moară copiii mei. Băi băiatule. Se vede, da? Trecem bordul pe o stradă principală. Și deja acolo de moartea ai noștri. Televizoare, frigidere, aragaze, mașini de spălat, centrale vechi, baterii vechi, fiare vechi, mai luăm. Tu vă nasturi în gură de prăști. Hai la Pepe, lubeniță, pepere avem, lubeniță avem. Hai să vă dau lubeniță, proaspătă de tăpureni, hai la Pepe. S-a revenit în putere. Bă, ce frumos e afară! Bă, o vreme senzațională. Deci, dăm un pic. Marș. Marș? Ma! Da, pula. Da? Cred că se vede. Pune-o, tată! Ia uite-o! Bine! Cați-și gura ta cum e afară. Dușmanul de moarte în cava-și gura voastră. Ce părere ai tu, Dore, despre el? Nu ne place despre el. Nu. Și cred că aici vine. Bă. Să-l ia mama în sânge. Băi bă, și se urcă pe mine! Filmează-l! Bă, se urcă pe noi! Pe neamul lui! Băi, unde mă trimite? Nu vezi în oglinzi? Mamă, bă! Să nu zicem aici pe vlog. Zi, tată! Mânca-mi pula! Cu mata! Se cenzurează, nu-i problemă. Voi nu o să știți ce am zis eu. O să înțelegeți. Va fi cenzură scurtă. Mă scuzați, La nealăchit mai pe românește. Cum s-ar zice? Și o mai punem și gata acum, nu? Mai pot pleca de pe loc, din păcate? Se poate, se poate. Se poate. Liniștiți. Revenim. Revenim. Ia să te vedem. Dovoru. Iau ce se ține FVD-ul. Hai da, FVD-ul, bă! Ai. Nu se duce, tată, că... FVD. Pune-o. Bine. Avem frână de mână, ce dracu? Păi da. Nu mai trebuie altceva dacă avem frână de mână. Suntem oricum la început de carieră, deci filmatul cred că o să fie mai dur. Da. Nu ne face pe noi gen. Da, le reglăm noi din Avem ăsta. aici niște băieți în față. Da, potențial pasionați, Dar nu știu sigur. la fel ca noi. Nu, n-am cum să fie la fel de pasionați ca noi. Noi suntem cei mai... Da. Ia să mergem noi după ei, că cred că ei știu ceva ce noi nu știm. Da. Suntem clean. E absolut secret. Opa. Bumper. Opa. Ne-am descurcat. Opa. Ce avem în față? Doi Oh. namici. Băieții grei. Nu ne facem probleme. Dacă nu rămânem azi îngropați, suntem șefii. Da. Și problema e că suntem numai noi doi. Ca treabă! Da. Hai, tată, că mi îngheață tălpicii. Care? M-a blocat. Uite, dacă nu era dâmbul ăsta acolo, Hai, ne întoarcem. ne întoarcem înapoi. Hai. Ne-au făcut băieții ăștia de balamut. Vedem curba asta, curba morții cu FVD. Ia uite-o. Mamă, și turele alea. Ia uite-o. Mamă. Un pic prea mult le-am dus, dar e bine. Eu am zis că o redresăm, Am dar... să țin mai mult un pic.
Data vrut să viitoare, țin mai nu-i mult, problemă. Mai facem un pic de lumină aici, Am nu? vrut să țin mai mult, dar nu s-a putut. Chiar dacă nu-i place lui colegul lumina, dar... Am vrut să țin mai mult așa pe diagonală, dar nu s-a putut să mai ducem și înapoi. Asta e, data viitoare. O să fie mai bine. Da, să vedem ce fac, dacă mai găsim pasionați pe drum. Aici o... Că ne ducem pe protestie. Hai că ne ducem. Hai că e bine. Gluma, făcut funcționat așa. Dusterul. Uitați dusterul acolo. O pizia, bă. Hai că e o pizza, nu o pizza. Ba da, cred că mai e o pizia. Nu știu, ne apare o pizia. Aplicația... Aplicație. Da. Ne-am mutat pe 05, că parcă e un pic mai bine. E safe acum locul. Da. Momentan verificăm orașul de oameni răi și buni. Momentan nu Ia, ce simte giratoriul ăsta? nu ne poftește. Mă simți bine giratoriul, nu? Chiar foarte bine dacă mă întreb pe mine. Se simte bine în giratorii. Da, e foarte frumos orașul, ne place.